Așa cum îmi place mie să spun, ca de fiecare dată, aici la orașul stațiune Târgu Ocna, suflete iubitoare de frumos, de fiecare dată, fiecare an, sărbătorim Crăciunul. O sărbătoare pe care o sărbătorim cu toții. Se cântă colinde peste tot. De aceea, cu permisiunea dumneavoastră, dragi copii, dragi domn profesor, care conduceți acești copii minunați, vă spunem bun venit la Târgu Ocna, la prima ediție a Festivalului Național de Colinde, după dat din colindă. Iar înainte de a invita pe președintele festivalului și reprezentantul primăriei orașului stațiune Târgu Ocna, dați-mi voie să vă spun că organizatorii acestui festival este primăria orașului stațiune Târgu Ocna, Asociația Cantores Anime, și partener media acest eveniment, televiziunea Acum TV. Tuturor le mulțumim, vă rog să-i aplaudați. Iar înainte de a prezenta jurul, dați-mi voie să invit alături de mine pe domnul Cristi Cipotaru, reprezentantul primăriei orașului stațiune Târgu Ocna, și pe doamna președinta festivalului, Lucina Mușacă. Împreună sunt convins că vom da startul acestui festival și le dau cuvântul. Bună ziua și bine ați venit! Vă spun, numele meu este Cristian Cipotaru, sunt administratorul public al primăriei Târgu Ocna. Permiteți-mi ca în numele domnului primar, domnul Ștefan Șilochie, și în numele Consiliului Local Târgu Ocna, să vă urez un bun venit sau un bun revenit la Târgu Ocna, să vă simțiți bine în aceste două zile minunate, să fie o bună dispoziție aici, în această sală. Eu știu că toți vor câștiga, pentru că toți sunteți foarte buni, și dați-mi voie să vă spun că noi vă urăm mult succes, jurului îi urez fair play și ce să vă spun, că și eu am emoții acum la început, urez succes acestei echipe, doamne Mușacu, pentru acestui eveniment și organizatorul domnul Robert, ei sunt sufletul acestui eveniment și le urez mult succes și multă, multă sănătate. Dumneavoastră vă urez multă sănătate, sărbători cu bine, moșul să aducă multe daruri generoase și să ne revedem și la cât mai multe ediții la Târgu Ocna. Succes!
mii de mulțumiri vreau să îi transmit doamnei Dana Lucu, regizor de teatru, director al televiziunii Acum TV. Domnul Nicolae Pârvu, director al Casei de Cultura Sindicatelor Onești, mulțumim! Și cu permisiunea dumneavoastră vreau să vă anunț pe președintele acestui festival. Vreau să vă spun câteva cuvinte despre el. A absolvit Institutul de Artă ca fiind muzicescu, conservatorul din Chișinău, în 1984. Artist al poporului în 2009. Cea mai distinsă distinție culturală al Republicii Moldova, medalia Mihai Eminescu în 2003. Un mare festival în Republica Moldova la Chișinău, Podcoala de Aur, o primește în anul 2015. În aplauzele dumneavoastră, președintele acestui festival, Tudor Bucureanu, vă rog să-l aplaudați, bun venit la Tudor, fratele nostru de Chișinău, apariții la televiziunea română, în cadrul emisiunii Tezaur Folcloric, numeroase distinții la festivalul internaționale și le dorim mult succes. Încă o dată vă mulțumim tuturor celor prezenți care ați venit din diferite zone ale țării. Salutăm Buzău, salutăm Arjudu, salutăm Focșaniu. Bine ați venit! Vreau cu permisiunea dumneavoastră să mulțumesc și să mulțumim gazdelor de aici, de la Casa de Cultură. Mulțumesc doamnei director Valentina Stratan. Vă rog să o aplaudați. Am muncit mult ca să pregătească tot ce vedeți dumneavoastră aici, acest decor frumos. Încă o dată îi mulțumim. Mulțumesc și domnului Cristi Benedict, cel de la sunet, care va face ca totul să se audă live foarte bine. De asemenea, vreau să vă spun că mâine tot aici va fi un festival, un concert de colinde, susținut de Corala Cantores Anime, de Corala de la Târgu Iași, și sigur că, cu permisiunea dumneavoastră, sunt convins că și Tudor Bucureanu ne va susține un mini-concert aici, cu al lui Costă Fermecată. Vreau să vă spun că este unul dintre cei mai buni instrumentiști de copză pe care îi are țara. Vă rog să-l aplaudați! Salutăm și Cărțăneștiu, doamna profesoară Petronela Radu, prezent aici, cu copiii, vă spunem bun venit și mult succes! Domnul Cristi, mai durează un pic? Mulțumesc cu prima amabilitate a dumneavoastră și domnului cameraman, Carol Ionuț Martin, mulțumim, care va fi de respectare de profesionist. Sunt convins. Încă o dată mulțumim partenerului media, televiziunea Acum TV, membrilor juriului și tuturor organizatorilor, primăriei orașului stațiunii Târgu Ocna și asociației Cantores Anime. Invit în aplauzele dumneavoastră primul concurent, care se numește Mafei Lorena, din Arzul, 6 ani, ne va interpreta un colind internațional, profesor coordonator Dima Iulian. O să dăm microfonul de solist și vom ura mult succes!
să vin un pic mai în față. Consiliul la juriu, un pic mai în spate, din cauza monitorului de control de aici. Se pare. Și urăm un succes. Vă rog să aplaudați! Thank you.
parte și o invit tot în aplauzele dumneavoastră pe Paciu Denisa, tot din Ajut, categoria de vârstă 9 ani, secțiunea muzică ușoară, profesor coordonator Dima Iuliana. Paciu Denisa! Thank you.
Bravo, felicitări! Și mergem repede mai departe și în aplauzele dumneavoastră o invit pe Munteanu Antonia, tot de la Giul, categoria de vârstă 12 ani. Bine venit! Secțiunea muzică ușoară, profesor coordonator, prima Iuliana, Munteanu Antonia.
Încă o dată mulțumesc juriului prezent aici, partenerului nostru Media, televiziunea Acum TV și sponsorilor, am uitat la început să-i anunț, se mai întâmplă, Sece Clausel, Sece Drăgănuță SRL și interpretarea individuală Andrei USRL. Mulțumim tuturor! În aplauzele dumneavoastră continuăm cu Holpa Maria de la Liceul de Artă din Focșani, categoria de vârstă 17 ani, secțiunea muzică ușoară, profesor coordonator, de asemenea Dima Iuliana. Holpa Maria!
invit în aplauzele dumneavoastră pe Murcu de Misa. Se pregătește Bocu Mădălin. Murcu de Misa vine tot de la Focșani, de la Liceul de Artă, categoria de vârstă 16 ani, secțiunea muzică ușoară, profesor coordonator Dima Iuliana. Murcu de Misa! Iată, de data aceasta schimbăm
secțiunea muzică tradițională, categoria de vârstă 18 ani, profesor coordonator Dima Iuliana. Se pregătește școala gimnazială din Satul Nou și Vârgărești după aceea. În aplauzele dumneavoastră, Bocu Mădălina! Yeah.
20. Invit în aplauzele dumneavoastră grupul vocal al Școlii Gimnaziale Dumitru Mărtinaș din Bârgărești, categoria de vârstă 11-15 ani, profesor coordonator Tudor Ana. În aplauzele dumneavoastră grupul vocal al Școlii Gimnaziale Dumitru Mărtinaș din Bârgărești, Bacău. Succes! Georgiana. Ea vine tocmai de la Târgu Mureș, din Cipău. Peste 18 ani ne va interpreta. Am deschis microfonul. Laureată a diferitelor premii, festivalul, trofeul festivalului Cânt și Joc de la Moșii Noștri din 2017. În aplauzele dumneavoastră, Belean Monica Georgiana. Se pregătește grupul Păltinașii din Vrancea. Succes! Thank you.
Da, mulțumim, Monica, mult succes și te mai așteptăm cu mare drag aici. Iată, a venit tocmai inima diavolului.